Acatistul Sfintei Cuvioase Matrona din Moscova. Slavăție Dumnezeu nostru, slavăție! Împărate Ceresc, Mângâietorule, Duhul Adevărului care pretutindenea ești și toate le împlinești, Vistierul Bunătăților și Dătătorule de Viață, vino și te sălășluiește întru noi, și ne curățește pe noi de toată întinăciunea și mântuiește bunule sufletele noastre. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Preasfântă Treime, miluiește-ne pe noi. Doamne, curățește păcatele noastre. Stăpâne, iartă fără de legile noastre. Sfinte, cercetează și vindecă neputințele noastre, pentru numele Tău. Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește! Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Tatăl nostru care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău, fie împărăția Ta, fie voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră cea de toate zilele, dă-ne-o nouă astăzi, și ne iartă nouă greșelile noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri. Și nu ne duce pe noi în ispită, ci ne izbăvește de cel rău. Amin. Din scutece de Duhul lui Dumnezeu fiind aleasă, fericită Maică Matrona, orbirea și neputința trupească, pentru curăția duhovnicească de la Dumnezeu primind, cu darul înainte vederii și al minunilor Te-ai îmbogățit. Pentru aceasta și noi, cu mulțumire, cu nună de laudă Ți-aducem cântând. Bucură-te, cuvioasă, Maică Matrona, caldă rugătoare lui Dumnezeu pentru noi! Înger în trup Te-ai arătat pe pământ, fericită Matrona, împlinind voia lui Dumnezeu, căci din naștere în orbire trupească ai fost. Însă Dumnezeu, înțelepțindu-i pe cei orbi și iubindu-i pe cei cuvioși, a luminat ochii Tăi duhovnicești ca să slujești oamenilor și lucrurile lui Dumnezeu să se arate prin Tine. Iar noi cu dragoste Îți cântăm Ție acestea. Bucură-te că din pruncie de Dumnezeu ai fost aleasă. Bucură-te din scutece cu harul Sfântului Duh fiind însemnată. Bucură-te din copilărie cu darul minunilor fiind îmbogățită. Bucură-te cu înțelepciunea de la Dumnezeu fiind înzestrată. Bucură-te cu gândul voia lui Dumnezeu ai aflat. Bucură-te că pe înțelepții veacului orb la minte ai rușinat. Bucură-te că sufletele rătăcite la Dumnezeu le întorci. Bucură-te că scârbele și necazurile le alini. Bucură-te cuvioasă, Maică Matrona, caldă rugătoare lui Dumnezeu pentru noi. Văzând oamenii și preotul când te-ai botezat, fericit-o, un stâlp de fum minunat înălțându-se deasupra capului tău și simțind mirosul bineplăcut, se minunau. Ce va deveni acest prunc cântând lui Dumnezeu Aliluia? Mintea având luminată, slujitorul lui Dumnezeu Vasile a aflat că cea botezată de el este vasul ales al lui Dumnezeu. Și pe tine, cuvioasă Matrona, sfântă Te-a numit. Iar noi, din tot cugetul nostru, Ți-aducem laudele acestea. Bucură-te ceea ce ești în cristelniță, harul Sfântului Duh.
Bucură-te ceea ce pe trupul tău crucea întipărită ai avut. Bucură-te rugătoare de la Dumnezeu oamenilor dăruită. Bucură-te lumina arzătoare ce în fața lui Dumnezeu luminezi. Bucură-te ceea ce cu darul facerii de minuni Dumnezeu pe pământ te-a slăvit. Bucură-te ceea ce cu cununa neveștejită de la Dumnezeu în cer te-ai împodobit. Bucură-te că prin mila lui Dumnezeu pe cei păcătoși ai ridicat. Bucură-te că din izvorul apei celei vii pe cei însetați ai adăpat. Bucură-te cuvioasă, Maică Matrona, caldă rugătoare lui Dumnezeu pentru noi. Puterea Harului lui Dumnezeu simțind încă din pruncie, fericită Matrona, către sfintele icoane te îndreptai și cu inimă curată și cu buze de prunc, laudă lui Dumnezeu înălțai cântând Aliluia. Având în copilărie darul înainte vederii, fericită Maică, inimile ascunse celor ce veneau la tine cunoscând și viitorul ca pe cele de față spunând, pe mulți pe care a mântuirii i-ai îndreptat, pentru aceasta pe Dumnezeu cel ce a înțelepțit orbii îi preamărim cântând ție acestea. Bucură-te a Domnului străvăzătoare, bucură-te a păcatelor ascunse văditoare, bucură-te celor întristați cu sufletul lumină povățuitoare, bucură-te celor rătăciți milostivă călăuzitoare, bucură-te stea celor credincioși calea arătând, bucură-te lumină în întunericul veacului acestuia luminând. Bucură unui Dumnezeu slujitoare, bucură-te a uneltirilor diavolești cu darul Sfântului Duh piersătoare. Bucură-te cuvioasă Maica Matrona, caldă rugătoare lui Dumnezeu pentru noi. Viforul nedumeririlor și al tulburărilor, despre minunile tale în oameni răspândindu-se, Maică fericită, și aceștia pe care ai îndreptat spre Dumnezeul cel minunat întru sfinții săi, preamărindu-te și lăudându-te, lui Dumnezeu cu mulțumire au cântat Aliluia. Auzind oamenii Maica Matrona că aduce ajutor în bol sufletești și trupești, la tine vin cu nădejde și primind sfat bineplăcut și vindecare, îi mulțumesc lui Dumnezeu cântând ție. Bucură-te că pe cei bolnavi și suferinți îi primești, bucură-te că pace sufletelor îndurerate dăruiești, bucură-te celor în rătăcire fiind îndreptătoare, bucură-te ai vlavii învățătoare, bucură-te a necazurilor noastre alinare, bucură-te în scârbe mângâietoare, bucură-te doctorul cel fără de arginți, bucură-te oricăror neputințe tămăduitoare, bucură-te cuvioasă Maica Matrona, caldă rugătoare lui Dumnezeu pentru noi. Ca o stea dumnezeiască ai răsărit, Maică fericită Matrona, în zilele grele în Rusia, căci ca o nouă mărturisitoare, jugul lui Hristos cu îndrăzneală și fără frică, toată viața ai purtat și cu harul lui Dumnezeu fiind întărită, ai dat celor nedumeriți povățuire, celor slabi și bolnavi vindecare, tuturor celor ce cu mulțumire cântă lui Dumnezeu Aliluia. Văzând mulți ruși minunile și vindecările date de harul lui Dumnezeu prin tine, celor șchiop umblare, celor slabi și nemișcați vindecare, celor îndrăciți a duhurilor rele alungare, îndreptându-ne către tine, Maică, ca și către un izvor nesecat, din care adăpându-ne cu nesați, cu inimă smerită strigăm ție acestea. Bucură-te din pruncie pe calea mântuirii fiind chemată,
bucură-te cuvioasă de Dumnezeu nouă, dăruită. Bucură-te tămăduitoare ce bolile noastre le vindeci. Bucură-te nevoile noastre, grabnic ajutătoare. Bucură-te ceea ce cu sfaturi folositoare de suflet ne povățuiești. Bucură-te ceea ce nedumeririle noastre de grabă le limpezești. Bucură-te ceea ce duhurile necurate de la om le alungi. Bucură-te ceea ce de toată răutatea cu rugăciunile tale ne aperi. Bucură-te cuvioasă, Maică Matrona, caldă rugătoare lui Dumnezeu pentru noi, vestitorul sfințeniei și al cuvioșeniei vieții tale, fericită Maică, s-a arătat Sfântul și Cuviosul Părinte Ioan din Kronstadt, care te-a văzut în biserică și te-a numit moștenitoarea sa și a luptulea stâlp al Rusiei. Iar toți cei ce au auzit acesta l-au lăudat pe Dumnezeu, înălțându-i cântarea Aliluia. Aprinde cu rugăciunile tale, Maică Matrona, lumina harului lui Dumnezeu în inimile ce n-au aflat pe Dumnezeu și cu multe păcate l-au supărat. Căci văzând minunile săvârșite de tine, mă îndrept către Dumnezeu cântându-ți. Bucură-te ceea ce cu faptele tale pe Dumnezeu l-ai slăvit. Bucură-te ceea ce slava lui Dumnezeu ne-a arătat. Bucură-te ceea ce pe calea cea dreaptă pe necredincioși i-a îndreptat. Bucură-te ceea ce în tinăciunea păcatelor cu rugăciunile tale ai curățat. Bucură-te că la pocăință ne-ai îndemnat. Bucură-te că lui Dumnezeu pentru toate să-i mulțumim ne-ai povățuit. Bucură-te că biserica lui Dumnezeu s-o iubim ne-a învățat. Bucură-te ceea ce în ograda bisericii oile cele risipite ai adunat. Bucură-te cuvioasă, Maică Matrona, caldă rugătoare lui Dumnezeu pentru noi. Vrând preasfintei noastre stăpâne, Maicii Domnului, să-i placi, Maică Matrona, ai poruncit oamenilor să zugrăvească prea cinstitul ei chip, numit aflarea celor pierduți, și în biserica lui Dumnezeu să-l așezi, ca toți cei ce privesc chipul luminat al preacuratei, cu umilință să o laude, iar lui Dumnezeu să cânte Aliluia. O nouă apărătoare, rugătoare și mijlocitoare către Domnul te-a dăruit în anii grei tuturor rușilor, căci mulți s-au îndepărtat de Sfânta Biserică, însă tu, Maică, pe cei necredincioși și rătăciți, îi învățai cu fapta și cu cuvântul, arătându-le minuni de la Dumnezeu. De aceea îți cântăm ție acestea. Bucură-te pentru țara rusească neîncetată nevoitoare, bucură-te pentru mântuirea noastră mijlocitoare, bucură-te al Dumnezeului drept judecător în blânzire. Bucură-te celor bolnavi și jigniți ocrotire. Bucură-te celor neputincioși și deznădăjduiți ajutătoare. Bucură-te împotriva duhurilor rele, neîncetată luptătoare. Bucură-te că tremură în fața ta diavolii. Bucură-te că se bucură pentru tine îngerii și oamenii. Bucură-te cuvioasă, Maică Matrona, caldă rugătoare lui Dumnezeu pentru noi. Pe cei puțin credincioși și nechipzuiți, i-ai minunat, cu moarbă fiind din naștere fiind, vezi și cunoști nu numai cele din prezent, ci și cele viitoare, nevăzând ei puterea lui Dumnezeu ce lucrează neputințele oamenilor. Pentru aceasta și noi, fericită Maică, înțelepciunea lui Dumnezeu în tine văzând, îi cântăm lui Dumnezeu Aliluia. Toate supărările și jignirile, prigonirile și mustrările ai răbdat, fericită Maică, însă nu te-ai tânguit, ci pentru toate lui Dumnezeu ai mulțumit. Că aceasta învățându-ne noi cu răbdare să ne purtăm crucea,
îți aducem laudele acestea. Bucură-te ceea ce în rugăciune neîncetată stăruiai. Bucură-te ceea ce duhurile rele cu post și rugăciune le alungai. Bucură-te ceea ce pacea binecuvântată dobândeai. Bucură-te ceea ce cu dragostea ta pe mulți îi mântuiai. Bucură-te ceea ce prin viața ta oamenilor ai slujit. Bucură-te că și după moarte pe oameni neîncetat îi ajuți. Bucură-te ceea ce acum rugămințile noastre le asculți. Bucură-te că pe cei ce se încred în tine nu îi părăsești. Bucură-te cuvioasă, Maică Matrona, caldă rugătoare lui Dumnezeu pentru noi. Toate necazurile și durerile le-ai răbdat, Maică Matrona, neîncetat luptând cu puterile întunericului, uneltirile și vicleniile lor, vădind și pe diavol din îndrăciți alungând, până la sfârșitul vieții pe cei îndurerați, bolnavi și întristați ai ajutat, pururea cântând lui Dumnezeu, Aliluia. Ritorii cei mult grăitori nu vor putea cu vrednicie să-ți preamărească sfânta ta viață și minunile tale, cele cu puterea lui Dumnezeu de tine săvârșite, Sfântă Maică. Însă noi dorim pe Dumnezeu cu psalm să lăudăm și îndemnați de iubire curată îndrăznim să cântăm acestea. Bucură-te ceea ce calea cea strâmtă și poartă îngustă ai ales. Bucură-te ceea ce cu multe fapte bune te-ai luminat. Bucură-te ceea ce toate cele stricăcioase din viață le-ai lepădat. Bucură-te ceea ce cu cununa smereniei te-ai împodobit. Bucură-te ceea ce după Evanghelie, ca păsările cerului pe pământ ai locuit. Bucură-te ceea ce fiului, ce nu avea unde să-și plece capul, l-ai urmat. Bucură-te ceea ce acum în lăcașurile raiului te desfătezi. Bucură-te ceea ce pe noi păcătoși, către tine rugându-ne nu ne lași. Bucură-te cuvioasă, Maică Matrona, caldă rugătoare lui Dumnezeu pentru noi. Dorind să-i scape mulți de suferințele trupești și de bolile sufletești, cuvioasa lui Dumnezeu, toată noaptea petreceai în rugăciune, rugându-te pentru ajutorul și întărirea lor, Domnului nostru, Iisus Hristos, cântându-i Aliluia. Zice acoperământ era în timpul vieții tale, fericită Maică, tuturor celor ce alergau la tine și după moarte nu încetezi să mijlocești înaintea lui Dumnezeu pentru cei ce cu credință vin la mormântul tău. Pentru aceasta auzi-ne și pe noi, păcătoși, îndurerați și de multe necazuri, fiind stăpâniți și nădăjduind toți în ajutorul rugăciunilor tale, îți cântăm așa. Bucură-te celor jigniți grabnic apărătoare, bucură-te celor săraci mâncâiere, bucură-te a căsătoriei cinstite ocrotitoare, bucură-te celor certați împăcare, bucură-te celor judecați pe nedrept apărătoare, bucură-te și a celor vinovați de judecata lumească către Dumnezeu milostivă mijlocitoare. Bucură-te celor fără casă de postire, bucură-te tuturor celor ce te cheamă în ajutor ocrotire. Bucură-te cuvioasă, Maică Matrona, caldă rugătoare lui Dumnezeu pentru noi. Cântare îngerească auzeai, cinstită Maică Matrona, încă pe pământ fiind, învață-ne și pe noi nevrednici, cum trebuie să-L slăvim pe Dumnezeu, cel slăvit întreime, pe Tatăl, pe Fiul și pe Sfântul Duh, căruia oștirile cerești într-un glas, îi cânt Aliluia. Cu lumina strălucitoare luminează viața ta, fericită Matrona, gonind întunericul lumii acestea deșarte și ne atrage sufletele noastre, ca și noi cu razele Harului lui Dumnezeu
să ne luminăm și calea plină de scârbe ale acestei vieți trecătoare să o trecem și în împărăția cerurilor să ajungem, unde Tu, Maica, acum Te desfătezi, auzind glasul nostru către Tine strigând, bucură-te, lumina lui Dumnezeu pururea arsătoare, bucură-te, mărgăritar scump, cu strălucirea sfințeniei Tale luminându-ne. Bucură-te, floare binomirositoare, ce mireasma Duhului Sfânt o răspândești. Bucură-te, piatra credinței, care pe cei slabi de fire nevlaviei întărești. Bucură-te, stea prea strălucită, ce calea dreaptă nu arăți. Bucură-te, luptătoare neînfricată a lui Hristos, ce cu sabia rugăciunii armatele demonilor înspăimânți. Bucură-te că ce ai avut o viață sfântă și curată. Bucură-te că în fața lui Dumnezeu ai avut o moarte cinstită. Bucură-te cuvioasă Maică Matrona, caldă rugătoare lui Dumnezeu pentru noi. Harul lui Dumnezeu din belșug încă din scute ce ai primit, Maică fericită, care a fost cu tine toată viața. Credem neclintit că și după moarte acest har e cu tine. Pentru aceasta, căzând la tine, ne rugăm. Nu ne lăsa pe noi, călători încă pe pământ, lipsiți de ajutorul și ocrotirea ta, rugându-L pe Dumnezeu să ne miluiască pe toți cei ce cântăm, Aliluia. Cântăm minunile tale cele multe, Maică Matrona. Îl lăudăm pe Dumnezeu care te-a dăruit orașului Moscova și Rusiei în zilele grele și de prigoană. Pe tine, stâlpul neclintit al evlaviei și credinței. Și acum, Maică fericită, cu inima recunoscătoare îți cântăm ție acestea. Bucură-te ceea ce pacea lui Hristos în suflet ai dobândit. Bucură-te ceea ce pentru lume jertfă lui Dumnezeu te-ai adus. Bucură-te ceea ce în trup neputincios puterea harului dumnezeiesc a arătat. Bucură-te ceea ce la aflarea cinstitelor tale moaște mila lui Dumnezeu ne-a arătat. Bucură-te acetei sfinților din Moscova minunată înflorire. Bucură-te orașului Moscova preaslăvită podoabă. Bucură-te pentru Rusia, înaintea lui Dumnezeu, neîncetată rugătoare. Bucură-te la pocăință și rugăciune pentru țara Rusiei îndemnare. Bucură-te cuvioasă, Maica Matrona, caldă rugătoare lui Dumnezeu pentru noi. O fericită Maică, ascultă această cântare de laudă pe care ți-o aducem ție. Și cere pentru noi de la Domnul nostru Iisus Hristos iertarea păcatelor, sfârșit bun creștinesc și răspuns bun la înfricoșătoarea lui judecată, ca să ne învrednicim și noi în lăcașurile raiului, să slăvim în Sfânta Treime cântând Aliluia. O fericită Maică, ascultă această cântare de laudă pe care ți-o aducem ție, și cere pentru noi de la Domnul nostru Iisus Hristos iertarea păcatelor, sfârșit bun creștinesc și răspuns bun la înfricoșătoarea lui judecată, ca să ne învrednicim și noi în lăcașurile raiului, să slăvim Sfânta Treime cântând Aliluia. O fericită Maică, ascultă această cântare de laudă pe care ți-o aducem ție, și cere pentru noi de la Domnul nostru Iisus Hristos iertarea păcatelor, sfârșit bun creștinesc și răspuns bun la înfricoșătoarea lui judecată, ca să ne învrednicim și noi în lăcașurile raiului, să slăvim Sfânta Treime cântând Aliluia. Înger în trup te-ai arătat pe pământ, fericită Matrona, împlinind voia lui Dumnezeu, căci din naștere în orbire trupească ai fost. Însă Dumnezeu, înțelepțindu-i pe cei orbi și iubindu-i pe cei cuvioși, a luminat ochii tăi duhovnicești, ca să slujești oamenilor și lucrurile lui Dumnezeu să se arate prin tine.
iar noi cu dragoste îți cântăm ție acesta. Bucură-te din pruncie de Dumnezeu fiind aleasă, bucură-te din scutece cu harul Sfântului Duh fiind însemnată, bucură-te din copilărie cu darul minunilor fiind îmbogățită, bucură-te cu înțelepciunea de la Dumnezeu fiind înzestrată, bucură-te cu gândul voia lui Dumnezeu ai aflat, bucură-te că pe înțelepții veacului orb la minte ai rușinat, bucură-te că sufletele rătăcite la Dumnezeu le întorci, bucură-te că scârbele și necazurile le alini, bucură-te cu vioasă Maică Matrona, caldă rugătoare lui Dumnezeu pentru noi. Din scutece de Duhul lui Dumnezeu fiind aleasă, fericită Maică Matrona, orbirea și neputința trupească pentru curăția duhovnicească, de la Dumnezeu primind, cu darul înainte vederii și al minunilor te-ai îmbogățit. Pentru aceasta și noi, cu mulțumire, cu nună de laudă ți-aducem cântând. Bucură-te cu vioasă, Maică Matrona, caldă rugătoare lui Dumnezeu pentru noi. O fericită Maică Matrona, cu sufletul în cer în fața tronului lui Dumnezeu stând, iar cu trupul pe pământ odihnind și cu binefacerile de sus înzestrată, multe minuni săvârșind, coboară ochii tăi milostiv către noi păcătoși, cei ce în scârbe, dureri și păcate, viața n-o petrecem. Alină-ne pe noi cei deznădăjduiți, vindecă-ne bolile noastre cumplite, pe care pentru păcatele noastre de la Dumnezeu le primim. Izbăvește-ne de mulțimea necazurilor și a primejdiilor. Roagă-L pe Domnul nostru Iisus Hristos să ne ierte toate păcatele și fără de legile pe care din tinerețile noastre și până acum le-am săvârșit, ca primind cu rugăciunile tale binefacere și mare milă, să slăvim pe Dumnezeu cel unul întreime, pe Tatăl, pe Fiul și pe Sfântul Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin.